Hai, salutărilor! Astăzi avem o treabă de asta de DIY de făcut. Am niște vin trimis de tata din România, vin roșu, și urmează să îl îmbuteliem. Mi-am luat și în nebunia asta să putem să băgăm doape de plută. N-am încercat-o până acum. O să vedem cum funcționează. Mi-am luat niște sticle de astea pentru vin roșu Bordeaux sau ceva de genul să numesc. Și avem și doapele de plută. Hai să începem cu începutul, zic, nu? Să punem vinul frumos în sticle. Să vedem ce iese. Avem aici decantorul ăsta de vin. Că în primul rând n-am pâlnie. Că în casa de bucătar nu găsești pâlnie și nebunii de-astea. Da, ăsta văd că își face treaba. Pot să zic că e chiar mai bun ca pâlnia. Dacă văd, durează ceva timp. Da, bine, o să-i dăm așa un pic pe repede înainte. Să nu vă țin cu mine și să vă plictisiți. Să vedeți și voi ce culoare frumoasă are vinul. Ia uitați. Că pe urmă în sticlele Bordeaux nebunie nu se mai vede. Așa, astea sunt și doapele. Nu mai știu exact dimensiunile, dar sunt doape naturale de plută, care intră foarte greu. Din ce am înțeles de la ChatGPT, dacă vrei doape care gen să le poți leba și cu mâna, îți iei compactate. Astea natural de plută, nicio șansă. Le-am băgat eu în apă rece, în apă caldă, absolut nimic. Dar cu device-ul ăsta nebun, ci că merge. Hai să facem, că asta trebuie să o facem aici pe podea, că trebuie să apeși ca lumea și nu o să am cum pe masă. Prima oară am o sticlă de asta care a fost un pic mai goală. Asta e de încercare. Și prin nebunia asta să pune dopul, nu cred că are nicio importanță în ce direcție, dar să punem locașul ăsta aici și pe urmă. Și acum nebunia asta să pune pe dop și acum apăsăm. Să știți că intră destul de greu. Și cam ăsta e produsul final. Nu e perfect, dar își face treaba. La urma urmei, făcut în casă, nu?
Din cauza că n-am recipientinat-o pe ceara, am pus un pahar la bain-marie. Pe stil de, că na, vorba aia, dacă ești bucătar, măcar să folosesc treaba asta, nu? One eternity later. Într-un final am reușit să topesc și ceara asta. Și acum, hai să facem aici nebunie. Să vedem ce iese. A few moments later. Cam așa arată cu ceara. Deci că arată destul de bine. Asta e un pic mai ciudată, dar merge. Și acum urmează să îi punem etichetele. Am găsit și etichetele. Astea nu mai știu exact după ce site le-am făcut. Dar țin minte că atunci când le-am luat, eu sincer am crezut că o să vină 4 etichete. Dar mi-au venit 4 loturi de, nu știu, câte 4-5 etichete. Și așa e o caricatură de-a mea și cu vinul lui Ștefan. Mi s-a părut mie catering. Hai să le lipim să vedem cum arată. Să încercăm să le punem cât mai drepte. Asta, prima e rezolvat. Hai să continuăm. Și ăsta e și produsul final. Deci că arată destul de bine. Ceva homemade, DIY craft. Trebuie să le băgăm și în frigider, nu? Știu că acum o să ziceți că vinul roșu nu stă în frigider, dar fiind vin roșu de casă, nefiltrat prin toate nebunile alea, de preferat stea la frigider. Vă pup, pa, pa!